Sunt Andrada Șuteu și împreună cu Dragoș Artene vă prezentăm știrile TV2BV. Iată sumarul acestei ediții. Proiectul TV2BV, o poveste de succes, a obținut marele premiu la concursul național Trofeul Dascălilor. Școala Altfel s-a dovedit a fi o săptămână atractivă și interactivă pentru elevi. La gala concursului A și Cunoașterii au fost premiați campionii. Ecovoluntarii din Târgu Bujor au fost oaspeții studioului TV2BV. S-a încheiat a 5-a ediție a Festivalului Național de Teatru Școlar Zâmbet de Copil. Iată știrile pe larg. Concursul național Trofeul Dascălilor și-a desemnat învingătorii. La secțiunea învățământ gimnazial-liceal, trofeul a revenit proiectului TV2BV, o poveste de succes. La concurs au participat proiecte și profesori din țară. Managerul de proiect, profesorul Avădanei Dumitru, ne-a declarat după spectacolul de gală derulat la Aro Palace. În ședințele noastre zilnice de redacție am constatat, analizând rapoartele statistice, că avem peste 17.000 de accesări ale site-ului din Statele Unite, din Canada, Germania, Italia, Franța, Turcia, mesaje prin care își exprimă intenția de a realiza parteneriate cu noi. Au vizitat site-ul și au fost încântați de ceea ce au văzut, dovadă că echipa noastră a hotărât să introducă lunar un jurnal sub genericul News în limba engleză, tocmai pentru a permite celor care accesează site-ul din străinătate să fie conectați la evenimentele școlii. Suntem în etapa în care aplicăm la Academia Țărilor Centrale Europene ACES, cu sediul în Austria, și care finanțează cu fonduri europene astfel de parteneriate între școlile centrale europene care dispun de studiouri de televiziune și presă școlară online. Este o oportunitate pe care sperăm să o fructificăm, încât să devenim nu numai ambasadori ai învățământului brașovean, ci ai învățământului românesc peste hotare. Continuăm știrile TV2BV. Săptămâna Școala Altfel s-a dovedit a fi oportunitate pentru elevii din ciclu primar și gimnazial de a-și îmbogăți orizontul cunoașterii cu noi experiențe atractive. În excursii, vizite, ateliere de creație, spectacole, concursuri, elevii și cadrele didactice coordonatoare au vizat activități menite să dezvolte aptitudinile elevilor și să răspundă sferelor de interese ale acestora. Mai multe amănunte ne vin din materialul realizat de reporterii noștri. În cadrul săptămânii Școala Altfel, pe lângă excursii tematice, vizite în muzee, biblioteci, obiective industriale, concursuri, elevii ciclului primar au derulat multiple activități în ateliere de creație, unde talentul, imaginația și originalitatea au fost la ele acasă. Utilizând diverse materiale, colegii noștri mai mici au reușit să dea contur unor proiecte individuale sau de echipă care s-au regăsit într-o expoziție vizitată de elevi, părinți și cadre didactice. Expoziția s-a bucurat de un real succes, strânind admirația celor care i-au trecut pragul. Fascinați de armonia culorilor, de precizia detaliilor, de proporții și de capacitatea de a construi, elevii claselor 1-4 s-au dovedit a fi reale talente ce merită aprecierea noastră. Astăzi, în școala noastră, are loc o activitate metodică ce reunește învățători de la școlile 15, Preșmer, Lunca Călnicului și 2 Coresi. Avem 2 teme, Școala Altfel, pentru că a sunat clopoțelul pentru Școala Altfel, și proiectele educaționale. În acest an școlar derulăm în școală proiectul Comenius Regio, pe care vrem să-l mediatizăm. Avem o expoziție cu materiale realizate de elevii școlii noastre în săptămâna Școala Altfel, prin care și-au dovedit abilitățile tehnice, artistice și practice. Eu zic că săptămâna Școala Altfel a avut o eficiență deosebită, deoarece a acoperit o gamă largă a preocupărilor elevilor. Inițiat de Școala Generală numărul 2 Brașov, concursul de cultură generală și de verificare a competențelor dobândite A și Cunoașterii a fost destinat elevilor din clasele 2-4. Au participat 1006 elevi din 25 de școli ale județului, iar 51 de elevi au obținut medalii de aur și au fost declarați ași ai cunoașterii. În cadrul galei, ei au primit diplome, medalii și o excursie pe traseul Râșnov-Bran. Urmărim în continuare un material video realizat la gală. Concursul A și Cunoașterii astăzi premiază pe cei mai buni, dintre cei mai buni. Este primul concurs județean de cultură generală, de mare anvergură, organizat de câteva școli
din Brașov și coordonați de o doamnă învățătoare de la Școala Generală 2. Deci urmează să premiem pe cei buni. Are loc premierea câștigătorilor concursului A și Cunoașterii, concurs județean de cultură generală și de verificare a competențelor dobândite. Sunt prezenți elevii care au câștigat premiul întâi, 51 de elevi, alături de profesorii care i-au îndrumat. Aceștia vor primi diplomă, medalie de aur și o surpriză, o excursie pe traseul Bran-Râșnov. Mi s-a părut un concurs foarte frumos și da, este important. Vreau să câștig cât mai multe concursuri. Vreau să ajung printre cei mai buni din țară, probabil apoi o să merg la concursuri prin alte țări și să fiu din ce în ce mai bună până când o să ajung la alte baze mai mari și cu premii mai bune. Pentru mine este important pentru că îmi dă încredere în mine, mă face foarte fericit, este mama mândră de mine și mă bucur să o văd așa. Acum știu că am ajuns cu un pas înainte. Gala Așilor Cunoașterii are o importanță deosebită pentru școala noastră, deoarece aici s-au întâlnit copii din toate școlile brașovene. Mai mult decât atât, prin acest concurs ne facem cunoscuți în întreaga comunitate. Facem cunoscuți atât elevii participanți din școala noastră, cât și performanța de care ei au dat dovadă. Bujorii este denumirea generică a elevilor naturaliști de la Școala Generală numărul 2 din Târgu Bujor. Timp de o zi, ei au fost oaspeți ai studioului TV2BV. Se continuă astfel parteneriatul educațional între cele două școli, inițiat acum 2 ani de zile în cadrul proiectului regional Cultură, Civilizație, Comunitate. A fost o întâlnire emoționantă în care cunoașterea reciprocă a adus în prim plan preocupările, gândurile, proiectele elevilor și ale profesorilor coordonatori. Detalii despre acest eveniment ne vin din materialul video următor. În cadrul parteneriatului educațional TV2BV Fereastră spre lume, Școala Generală numărul 2, Diaconul Coresi Brașov, a fost gazdă pentru elevii naturaliști ai Școlii Generale numărul 2, Grigore Hagiu din Târgu Bujor, județul Galați, membrii ai cercului școlar Prietenii Naturii Bujorii. Coordonați de profesorii Geta Vintilă, Dan Mitu și Nicoleta Mitu, ei au adus spontaneitatea, naturalețea, originalitatea și creativitatea unor inimoși și pasionați iubitori de natură. Echipa TV2BV a avut o întâlnire fructuoasă cu ecovoluntarii și au fost cuceriți de acuratețea exprimării lor, de concizia și eleganța unui dialog, pentru care merită toată admirația. Elevii brașoveni le-au vorbit oaspeților despre specificul activităților derulate în studioul de televiziune și presă școlară online TV2BV, au realizat interviuri pentru jurnalul Lunii Mai și au familiarizat cu aparatura și softurile utilizate în editarea emisiunilor de televiziune. Micii naturaliști din Târgu Bujor ne-au surprins plăcut cu 2 machete intitulate sugestiv Un oraș ecologic, în care au contopit imaginația cu rigurozitatea științifică. Profesorul Geta Vintilă, coordonatorul bujorilor, ne-a mărturisit că a devenit deja o tradiție ca în fiecare an noi membri să acceadă în rândul naturaliștilor într-un cadru aparte, de regulă într-o rezervație naturală, unde ei depun jurământul naturaliștilor, primesc diplome, iau parte la activități de ecologizare, concursuri tematice, realizează materiale fotodigitale pentru revistă. Pe durata vizitei, elevii din Târgu Bujor au vizitat rezervația naturală Poiana Narciselor de la Dumbrava Vadului, Cheile Zărneștilor, Templul Ursitelor de la Șinca Veche, Peștera Fundata, Tâmpa. Oaspeții ne-au vorbit cu pasiune despre orașul lor, despre proiectele lor, despre publicația școlii Biorevista, despre importanța internetului ca oportunitate de comunicare și cunoaștere interculturală, despre activitățile derulate de ei în cadrul programului Școala Altfel. Punctul forte al școlii noastre este echipa, oamenii, elevii, hagii, așa cum ne numim noi, care ne dorim unii pe alții în orice moment al
zilelor și al vacanțelor și al orelor de curs și așa mai departe. Cred că acesta este punctul forte. Ne dorim foarte mult unii pe alții. Dacă trebuie să caut ceva la școală, caut imediat pe internet. Mă duc la internet și caut. Și scot de pe internet. Cea mai frumoasă activitate pe care am realizat-o a fost cea cu gătitul sarmalelor, al tortului și salatei de rădăcinoase. Ne-am distrat și chiar am văzut cât de greu se poate face o mâncare și cât suflet trebuie pus în aceasta. Pot să spun, după o distracție foarte frumoasă cu aceste alimente, făcându-le și amestecându-le, au fost foarte gustoase. Deci au fost... s-a cunoscut munca depusă. Mie îmi plac foarte mult excursiile pentru că merg cu niște oameni minunați în ele și pot vizita multe obiective turistice care cred că ar interesa orice om. Au importanță mai ales pentru obiectul geografia, dar și pentru distracție și pentru formarea personalității. Biorevista se înscrie în preocupările elevilor din școala 2, care fac parte din cercul Prietenii Naturii, privind protecția mediului înconjurător, alături de alte documente, cum ar fi Cartea Verde a Comunității și Jurnalul Naturaliștilor, care este semnat de către cei care depun jurământul în fiecare an. Așa, după cum am spus, în biorevistă o să găsiți toate preocupările elevilor din școala 2, nu numai a celor care fac parte din cerc, privind desfășurarea unor activități, începând de la cele de ecologizare și terminând cu concursurile privind efectuarea unor aranjamente florale, natura în imagini și așa mai departe, îngrijirea plantelor din colțul biologic vegetal. Cel mai frumos loc este școala noastră, pe care o numim școala care ne dă aripi. Cred că este cel mai verde loc din școală, deoarece noi am reușit să îl dezvoltăm în spiritul acestei culori și al cuvântului frumos și cred că merită aprecieri, deoarece împreună cu domnii profesori și cu ceilalți elevi reușim să facem o școală mai frumoasă și poate un oraș mai frumos, sperăm. S-a tras cortina peste a 5-a ediție a Festivalului Național de Teatru Școlar Zâmbet de Copil. Inițiat de profesorul Marcela Ungureanu, Școala Generală numărul 2 și Consiliul Local Brașov, ediția din acest an a adus pe scena opere din Brașov 26 de trupe din Iași, Neamț, Cluj, Sălaj, Argeș, Vâlcea, Ialomița, Constanța, București și Brașov. Ediția din acest an a stat sub egida anului Caragiale. Urmărim împreună materialul video realizat de reporterii noștri prezenți la festival. În luna mai a acestui an s-a desfășurat, așa cum iubitorii tineri ai teatrului s-au obișnuit, cea de-a 5-a ediție a Festivalului Național de Teatru Zâmbet de Copil, proiect derulat de Școala Generală numărul 2 Brașov, în colaborare cu primăria orașului nostru. Micii actori veniți din toate colțurile țării au urcat pe scena Teatrului de Operă din Brașov, încărcați de emoție și de forță artistică. Ediția din acest an a fost mai bogată în spectacole decât precedentele, deoarece programul festivalului a cuprins 23 de numere în concurs și 2 în afara acestuia. Premiile au fost acordate pentru diverse secțiuni din concurs: monolog, interpretare feminină și masculină, premii speciale pentru ilustrație muzicală, text dramatic, debut scenic, scenografie. Spectacolele distinse cu premii au fost Ionuț și Măriuca, al trupei din Piatra Neamț, și Toleranță, prietenie, diversitate, jucat de trupa Amazing din București. Un aspect inedit a constat în acordarea unui premiu pentru cel mai prost spectacol, premiu motivat de juriu la scenă deschisă. Marele trofeu al festivalului Zâmbet de Copil a fost obținut de un copil foarte talentat din Pitești, participant și la alte ediții ale concursului. Câștigătorul se numește Octavian Mic, care a intrat în rolul unui clov din piesa Vinovat de iubire, semnată de Matei Vișniec.
Micul actor a reușit să impresioneze publicul și juriul prin forța de a susține un rol greu care solicita trecerea de la un registru la altul. Trupele participante au devenit și public pentru colegii care urcau pe scenă, conștienți că teatrul nu este doar o competiție a talentelor, ci și o altfel de școală. Suntem emoționați pentru că noi în fiecare an am participat la concurs și acum este o onoare pentru noi să-l prezentăm. Foarte emoționați, mai ales eu, și le urăm succes tuturor participanților. Astăzi e o zi importantă pentru că suntem la cea de-a 5-a ediție a Festivalului Zâmbet de Copil. S-au prezentat pentru festivalul de astăzi 10 județe cu 23 de trupe. Festivalul va fi alcătuit din 2 părți și în afara concursului mai avem 2 trupe, trupă de clasele 1-4 și trupă de liceu. Aceasta reprezintă o avantpremieră pentru ediția următoare în care vom avea aceste secțiuni. Sperăm să fie o zi frumoasă, o zi, deși grea, o zi plină și ne dorim succes. Avem un juriu deosebit, alcătuit din oameni de profesie, actrița Carmen Trocan din București, criticul de teatru Costin Sicomaș și actrița din Brașov și realizatoarea de programe TV, Dorina Roman. Este o inițiativă foarte bună și susțin acest lucru. Chiar asta mi-am propus să fac de acum încolo, să susțin aceste festivaluri de tineret, pentru că eu consider că reprezintă viitorul teatrului românesc. Eu sunt de la trupa Amazing și interpretez un extraterestru care este venit de pe o altă planetă, pe planeta noastră, adică pe planeta Pământ. El cunoaște mai mulți copii din alte țări și fiecare prezintă câte un dans. Și în final, după toate acestea, îi salută pe toți și pleacă înapoi pe planeta lui. Suntem pentru a 2-a oară la acest festival, am mai fost acum 3 ani și sperăm să obținem un premiu, de aceea am venit. Suntem de la Constanța, Poarta Albă, clasele 5-8 și trupa se numește Juniorii Scenei, cu piesa Prințesa Simina, coordonată de doamna Ungureanu. Pe scenă a fost foarte greu, eu am fost personajul Veveriței. Noi am interpretat piesa Scrisoare cu personaje, scrisă de Ina Casian. Mă numesc Ivestu Mircea, trupa noastră este Arlechino, venim din Râmnicu Vâlcea și vom prezenta o piesă de teatru scrisă de Caragea la acest festival. Noi suntem trupa Fantazio și din Râmnicu Vâlcea și o să jucăm piesa Praf în ochi de Eugen Marin Laviș. Suntem foarte încântați, avem emoții, ca de obicei, dar să sperăm că totul va ieși bine. Facem parte din trupa Atomicii, reprezentăm Școala Generală numărul 2 Brașov, vom juca piesa Cismingiu et Com de Grigore Băjenaru și avem emoții, dar sperăm că se va termina cu bine și poate chiar să luăm un premiu. Mă numesc Mic Octavian Gabriel, sunt de la Școala numărul 6 Nicolae Bălcescu din Pitești și am prezentat un monolog care se numește Vinovat de iubire, colaj după versuri de Matei Vișniec, cu o definiție, ca să zic așa, lucrurile serioase se zic numai în glumă. Sunt de trupa Alfa Omega din Piatra Neamț, coordonator din Agulai. Am interpretat piesa Inu și Măriu ca adaptare după Hansel și Gretel de frații Grimm și a fost o experiență frumoasă aici la festival și ne-am simțit foarte bine și sperăm să venim și la anul. Acestea au fost cele mai importante știri TV2BV. Până la ediția următoare, Dragoș Artene și Andrada Șuteu vă spun la revedere. Și vă reamintesc că TV2BV este o televiziune a elevilor, o televiziune pentru toți.